Bună ziua, frumoși mei Scorpion! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna septembrie. Pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Etalarea este una generală, nu uitați, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră și în același timp vă recomand să vedeți acele etalări unde aveți voi luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare generală, da? Începem cu 3 mesaje ca să vedem care sunt, nu știu, cele mai importante, să zicem, pentru luna septembrie, care trebuie să le auziți de la mine. Scorpion, mesaje importante pentru luna septembrie. Ok, ups, au sărit două, hai să le luăm să vedem. Reconsideră primul mesaj. Trebuie să regândești ceva, îmi vine să spun, și să vezi dacă ceea ce tu ai decis în mintea ta coincide cu ceea ce... Sau poate n-ar strica să te mai gândești un pic mai mult, da? La decizia pe care probabil că ai luat-o într-o anumită arie a vieții tale, da? Aici avem pace, care a sărit. Interesant. Și conexiune. Pentru unii dintre voi, probabil că aici vorbim despre a reconsidera că liniștea interioară și conexiunea cu sufletul tău, să zicem așa, este cel mai important lucru sau ar trebui să fie cel mai important în această perioadă, cel puțin. Bucură-te, ți se spune la capătul cărților, e ca și cum, Doamne, începi și tu să te bucuri de lucrurile mărunte. Deschide-te așa și uite, nu știu, dacă vrei să faci o călătorie cu... nu știu de ce am văzut așa o motoretă aici. Poate unii dintre voi vă plac motoarele. Urcă-te pe motor și du-te și simte vântul în pletele tale, da? Avem un fel de deschidere în această fotografie. O deschidere către să mă deschid sau, da, sau ți spune deschide-te cu adevărat, să te bucuri de toate nimicurile care vin în viața ta în această perioadă. Dar simt aici că e vorba despre a reconsidera, primul mesaj de reconsiderare, în afară de faptul că tu trebuie să meditezi un pic, îmi vine să spun, asupra faptului că pacea și liniștea interioară și conexiunea cu tine însuți, cu propriul tău eu, energia ta, autentică, îmi vine să spun, este cea mai importantă, da, în această perioadă, dar în afară de asta, ce am spus la început, să reconsideri o decizie pe care tu vrei să, nu știu, poate ai luat o decizie cândva și trebuie să mai meditezi un pic și să vezi dacă într-adevăr este una bună, dacă îți aduce liniște și pace în tine, în casa ta, în relațiile tale. Da? Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru Scorpion. Doamne ajută să vedem lucruri pozitive și plăcute, dragii mei, pentru voi, pentru luna septembrie 2024. Ok. Îndrăgostiții, decizii. Da, deci aici avem o situație în care Scorpionul în luna septembrie este nevoit probabil să ia o decizie sau se află într-un punct de răscruce în care va trebui să aleagă dacă, știți cum e o răscruce, nu? Am două drumuri, mă duc în stânga, mă duc în dreapta, mă duc înainte, mă duc înapoi, deci aici e vorba despre asta. În mintea ta 6 de spade, în subconștient mama răniților, în trecut 4 de cupe, în viitor regină de cupe și concluzia temperanța. Terminăm foarte bine această etalare cu temperanța. La capătul cărților avem energia ta, 4 de spade, care ne vorbește, bineînțeles, de
moment meditativ, de nevoia de a lua o pauză. Luna septembrie este pentru a medita. Sau tu vii deja, da? Dintr-o zonă în care ai hotărât să gândești sau să regândești, să reconsideri, nu? Ce vorbeam la început, o anume situație care te-a consumat în exces. 4 de spade este un consum de energie. Da. Bun, hai să vedem. Dacă aici vorbim despre alegeri, în principiu, înainte să trecem la clarificări, avem aici o situație în care în luna septembrie va trebui să alegi stânga sau dreapta. În mintea ta, tu știi că este momentul să faci această tranziție de la agitație, de la indecizie, la liniște, da? La pace. Încep să se lege deja aceste cărți cu mesajele. În subconștient însă avem o problemă cu regina de monede. Regina de monede știe să facă lucrurile într-un fel anume, doar într-un fel anume și nu doar ea, toată suita de monede. Sunt fixiști, să zicem așa. Am un fix în subconștient că eu am ceva, îmi aparține ceva și dacă vreau să construiesc în felul ăsta. Nu mă abat de la drum. Regina de monede este o energie de construcție reală, serioasă, dar fixă în același timp. Regina de monede este o energie de generozitate, dar depinde de contextul despre care vorbim când vom vedea acele clarificări la ce se referă. Da? Pentru că aici este vorba despre știu că trebuie să fac o alegere, știu că trebuie să mă liniștesc din punct de vedere mental și că trebuie să ajung la o concluzie, dar concluzia vreau să fie așa cum eu am implementat în subconștientul meu că trebuie să fie viața mea sau, nu știu, lumea care mă înconjoară și așa mai departe. Pentru că atâta timp cât eu ofer, vreau să primesc, de ce nu? Dar aici nu vorbim de primit în aceeași măsură, regina de monede nu se axează pe primitul în aceeași măsură. Ea oferă, are grijă de toată lumea. Mie îmi vine să spun că aici e un proces în care tu trebuie să decizi să nu mai faci lucrurile la fel cum le-ai făcut toată viața ta. Pentru că în subconștient avem această energie și nu știu dacă e benefică în momentul de față pentru tine. Vom vedea. În trecut avem situații care, nu știu, nu îți conveneau. Poate unii dintre voi v-ați simțit ignorați, nu știu, aici e vorba despre respingere, ar putea să fie, da? Pe plan emoțional, iubire împărtășită, să zicem, într-un fel sau altul. Pentru alții dintre voi poate ați fost apatici în ultima perioadă, poate ați fost triști, ați fost așa, ca și cum nimic nu mai îmi convine, nu mai îmi place nimic din ce văd, nici la mine, nici în viața mea, nu mă mai satisface nimic. Apatie multă simt, nu-l simt capriciu în momentul de față. 4 de cupe integrează acest mesaj de capriciu, dar eu nu simt capriciu, simt apatie aici. Pe viitor avem regina de cupe care ne arată maturizare emoțională și echilibru emoțional. Terminăm cu toată această situație care pare agitată și moment decisiv, să zicem așa, dar ajungem aici să terminăm cu pace, liniște, vindecare emoțională, maturizare emoțională, intuiție foarte bună. Hai să vedem. Ce-i cu îndrăgostiți aici? Ce alegeri trebuie să faci tu în această lună? Caleașca, wow! Și rege de spade. Pentru unii dintre voi e vorba despre a face o alegere în a
E ca și cum mie vine să spun că înăuntrul tău, da, în sinea ta, nu în mintea ta, pentru că mintea ta încă este cumva dată peste cap sau agitată, încă nu a ajuns la final mintea ta, la finalul poveștii, să zicem. Dar în interiorul tău e ca și cum tu ai ales deja. Pentru că tu știi foarte clar, în interiorul tău, în sinele tău, știi foarte clar că decizia pe care trebuie să o iei este una care să ducă la progres, este una care să ducă la un succes, este una care probabil să ducă la o evoluție. Ești pregătit să iei decizia, mie vine să spun. Tu deja știi ce ai de făcut. Poate îți lipsește curajul aici și aceste cărți vin amândouă, da, să-ți spună că ok, dacă încă ești indecis sau încă reconsideri, încă evaluezi dacă să mergi pe stânga sau pe dreapta, aici ți se spune să fii, nu știu, coerent din punct de vedere mental și să fii și pragmatic, de ce nu? Pentru că aici este vorba despre un câștig. Tu vrei să ajungi la un câștig, la un succes. Nu vrei să iei o decizie care să te facă să pierzi ceva. Nu, nu, nu. Din contră. De-aia spun că, fiind o etalare generală, nu vreau să mă axez pe relații, nici pe bani, nici pe job, nici pe nimic altceva. Tu știi în ce area vieții tale vrei să ai un succes, un progres. Și aici e vorba despre, ok, dacă trebuie să aleg între stânga sau dreapta, din punct de vedere al pragmatismului, ce mă va duce la succes? Drumul din stânga sau drumul din dreapta? Tu știi. Deja simți, tu știi asta. Hai să vedem ce te agită din punct de vedere mental. Poate fi vorba pentru unii dintre voi decizia de a mă reloca. Poate trebuie să faci o călătorie sau vrei să pleci în vacanță, uite acum în luna septembrie, nu știu, sau trebuie să te muți, să pleci din țară să duci în altă țară sau invers, să vii în România înapoi, da? Vorbim despre aspecte de genul ăsta în care, într-un mod foarte, foarte pragmatic, tu trebuie să știi, domne, unde o să-mi fie mai bine. În stânga sau în dreapta. Da. Hai să vedem ce cu agitația din șasele de spade. Ok, avem 3 cărți. 9 de bâte, 3 de bâte și 5 de cupe. Acum, cum am zis că este un proces pe care încă nu l-ai dus până la capăt, aici încă ești într-o energie de meditație, de reconsiderare, probabil că tu reconsideri opțiunile, toate opțiunile pe care le ai. În mintea ta, într-adevăr, există agitație, dar există și nevoia de a transcede, dacă vrei, acele gânduri care te agită. Este vorba despre, ok, ce mă agită cel mai mult e faptul că îmi lipsește, nu știu, ori îți lipsește un X din ecuație, ori îți lipsește încrederea în tine, ori îți lipsește curajul, puterea de a decide mai repede ar putea să fie, da? Cu toate că aici nu ni se spune să te grăbești. Nu. Ni se spune că tu deja știi în interiorul tău care este cea mai bună variantă pentru tine. În ciuda neîncrederii în tine, treiul de bâte este atât de relevant, cel puțin în acest context, pentru că aici are ceva legătură cu trecutul. Da? Gândurile tale care te agită au legătură cu obstacole sau cu probleme sau cu neîncrederea în tine pentru lucruri care s-au întâmplat în trecut. Evenimente din trecutul tău, eșecuri, dezamăgiri și așa mai departe, poate decizii greșite pe care le-ai luat în trecut. Nu are importanță, dar are legătură cu trecutul. Și treiul de bâte te îndeamnă ca tu să poți face această cum se zice, traseu de la agitație, de la neliniște la pace, da?
În ciuda evenimentelor din trecut, treiul de bâte te invită să privești cu adevărat întregul tablou al acelei povești din trecut. Cât a fost de, hai să zicem așa, dezamăgitoare și complicată situația aia din trecut, într-atât încât să nu te lase să te liniștești odată din punct de vedere mental. Privește întregul tablou ca să poți să înțelegi că poate nu a fost atât de dracu, atât de negru, să zicem, încât să nu poți să faci această tranziție și să te liniștești odată. Da? Hai să vedem, că poate aici avem cheia acestei explicații. Ce-i cu regina de monede în subconștient? Ok, ia uite ce frumos a sărit regele ăsta de cupe aici. Și Marea Preoteasă. Ce blocaj îmi vine să spun aveți voi aici cu regina de monede, că am zis că aici e vorba despre ceva foarte fix, da, în mintea ta subconștientă sau un comportament de mamă. Tu pur și simplu ești mamă pentru toată lumea, da? Mamă, tată, mi-e indiferent că ești bărbat. Ai această energie de mămoșenie. Îl îngrijești și îi îngrijești pe ceilalți, comportamentul tău inconștient este de îngrijitor în loc să fii o persoană așa, cum zic, pragmatică, dacă vrei, în care dacă merită celălalt să stai așa pe capul lui, să-l îngrijești ca o mamă, o faci, dacă nu, nu. Da? Deci aici e vorba despre instinctul matern, este foarte dezvoltat în unii dintre voi. Dar mi-e indiferent că sunteți bărbați, tot aia e. Pentru că și voi aveți energie feminină, da? Sunteți foarte mămoși, ori sunteți foarte mămoși față de mama voastră, sunteți lipiți de mama voastră, nu... Nimeni nu vă scoate din mrejele mamei, da? Și e momentul să te maturizezi din punct de vedere emoțional, dacă este cazul tău, iar dacă nu vorbim despre mamă și vorbim despre tine, tu ești un mămos, o mămoasă care stă toată ziua și are grijă de partener și așa mai departe. Dacă aici vorbim despre faptul că ți-a întâmplat ceva pe plan emoțional în legătură cu partenerul tău de viață, cred că ar trebui să meditezi foarte mult la comportamentul tău, da? Inconștient. Ești să-l protejezi pe celălalt, să-l ajuți să facă, să-l ajuți să crească, să-l ajuți să, nu știu, îi dai cu lingurița să mănânce. Lasă-l că e matur, e mare, lasă-l în plata lui să își facă și el treaba de om mare, da? Deci aici e vorba despre un comportament inconștient, mai ales aici cu Marea Preoteasă. E greu să-ți dai seama. Da. E parte din tine. Poate tu ar trebui aici să te maturizezi odată și fiecare să se comporte sau să-și facă viața în funcție de vârsta pe care o are. Adică tu nu ai de ce să fii îngrijitorul nimănui, nici celălalt îngrijitorul tău. Aici vorbim despre chestii inconștiente pe care tu le faci cu lumea din jurul tău, nu neapărat în relații. Poate nu doar în relația ta ești mămos, poate cu toată lumea din jurul tău, prietenii tăi. Tu ești primul care sare acolo, hai că eu te ajut. Sau, nu știu, le faci tu masaj acolo când îi dor umerii pe oameni. Nu, lasă tu cu treaba ta, restul cu treaba lor. Tu ai alt drum aici. Tu, obiectivul tău este să schimbi comportamentul, să începi să fii mai pragmatic. Nu vorbim despre egoism, vorbim despre a fi realist, domne. Fiecare cu brânza lui, fiecare cu, nu știu, frate, dar brânza e pe bani, cum ar veni, da? Scorpionul trebuie să învețe lucrurile astea, pentru că Scorpionul, într-adevăr, este în momentul în care are conexiune cu cineva, și aici avem conexiune, Scorpionul dă tot ce are mai bun în el, da? Păi ce facem aici? Mama răniților, nu, așa nu.
Tu trebuie să te responsabilizezi de pătrățica ta și celălalt și ceilalți de pătrățica lor. Cam asta e ceea ce ne spun aceste cărți. Poate asta e ceea ce tu trebuie să reconsideri la tine, da? Hai să vedem ce cu 4 de cupe. Din trecut, că aici vorbim despre trecut. 5 de monede. Uși. Ok, și a sărit pe față 6 de monede și după aia au mai sărit multe cărți pe care nu le vom lua. Le ascundem aici. Ok. Bun. Apatie am simțit eu aici în ultima perioadă cu 4 de cupe la tine și vrea să-mi dea de înțeles că dacă tu ai fost apatic în ultimile luni, a fost pentru că ai simțit lipsuri. Pot fi pentru dintre voi lipsuri financiare, a trebuit să stai la mâna cuiva, poate, pentru unii dintre voi și normal că nu te satisface pe nimeni, niciunul dintre noi nu este satisfăcut să stăm la mâna cuiva. Da. Dacă nu vorbim despre finanțe, aici vorbim despre apatie emoțională în care nu puteai să mai vezi nimic pozitiv în viața ta, pentru că aici vorbim despre o respingere, probabil, un abandon inclusiv pentru alții dintre voi, care pur și simplu ți-a dat viața peste cap. Ai simțit ce n-ai simțit în viața ta, nu ți-a plăcut ce ai simțit în ultimile luni, te-ai simțit ultimul om, te-ai simțit că ai stat cu mâna întinsă, te-ai simțit ai simțit un dezechilibru emoțional atât de mare încât ți-a fost foarte greu să vezi că de fapt tu nu primeai în reciprocitate. Nu primeai că dădeai. Da? Acea persoană probabil sau persoanele din jurul tău te-au abandonat într-un fel sau altul. Și ai trăit o bună bucată de timp așa. Cu greu aș spune că ți-ai regăsit un cert echilibru care te-a dus în momentul de față la această răscruce de drumuri în care tu trebuie să alegi ce vrei pe mai departe. Da. Atenție la critică, pentru că unii dintre voi, dacă ați trecut prin chestia asta, e posibil aici să fi rămas cu niște traume de la de neîncredere totală. Nu mai am încredere, Doamne ferește, în vecii vecilor în nimeni. Eu cu mine singur pe viitor. Nu știu dacă e cea mai bună soluție, reconsideră. Nu știu dacă e cea mai bună soluție. Pentru că aici este vorba despre a evolua. Obiectivul și dacă acum ești într-o răscruce drumuri este ca tu să ajungi să evoluezi, nu să ajungi să te aperi prin prisma trecutului. Nu. Dar nu uita să nu mai faci ce ai făcut sau ceea ce faci într-un mod inconștient. Nu te mai comporta cu persoanele din jurul tău ca și cum tu ai fi mama și ei un copil care e ceilalți copii care mai au și vreo 40 ceva de ani, așa, da? Atenție la acest aspect, tu simți când faci lucrurile astea. Ascultă-ți intuiția și când vezi că începi să o iei razna, să fii iar mama răniților, frânează-te, fă ceva, pentru că aici e vorba despre un proces de evoluție pentru tine, da? În a nu mai face, în a nu mai avea comportamente inconștiente. Hai să vedem ce e cu regina de cupe pe viitor. Foarte frumoasă etalarea voastră, să știți, îmi place. Rege de bâte. Și
Și mai era o carte. Nu vrea. Ok. 8 de monede. Pentru unii dintre voi, dragii mei, dacă voi reușiți să faceți acest proces în care să nu vă ascundeți, da, după defensivă, în care să ziceți nu mai îmi trebuie nimeni în viața mea, să nu se mai apropie nimeni, piei diavole, nu mai vreau aici pe nimeni, că toată lumea mă dezamăgește. Nu. Dacă tu reușești să faci acest proces și să ajungi aici să te maturizezi din punct de vedere emoțional, indiferent că ai sau nu o relație, aici vedem două persoane care, dacă sunt atente la detalii și muncesc amândoi, trag amândoi așa la aceeași căruță, această poveste va avea o evoluție de echilibru, va avea pace, liniște, armonie, da? Și se vor vindeca toate neînțelesurile, toate traumele, toate ce s-a întâmplat între voi. Dacă sunteți singuri în următoarele 3 luni de zile, aici are legătură cu locul vostru de muncă. E posibil să cunoașteți pe cineva dintr-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, care să încerci să te cucerească. O să facă eforturi să te cucerească, dar sunt eforturi foarte, hai să spunem așa, e o persoană care nu te cucerește așa ca un Don Juan de la care vine și sparge avioane, nu. E o persoană foarte atentă la nevoile tale emoționale. Nu o să facă nimic care să nu aibă de văzut cu ce intuiește el că tu ai nevoie, cu toate că tu poate nu-i vei spune absolut nimic. Această persoană are o intuiție foarte bună și știe cum să împlinească, da? Să-ți împlinească nevoile. Va fi ceva subtil, mie vine să spun. Cu toate că aici vorbim despre o zodie de foc, care ăștia sunt impulsivi, dar aici vedem o zodie de foc sau o persoană focoasă, dacă vrei, care își stăpânește impulsul și el e foarte centrat pe detalii. Așadar, așteaptă-te ca în următoarele luni să vezi anumite mișcări de la o persoană care ar putea să fie cineva de la locul tău de muncă sau cineva cu care colaborezi într-un fel sau altul, da? Ar putea să fie. Foarte interesant. Poate fi inclusiv cineva care are propria afacere și poate fi o afacere, ceva creativ, poate fi ceva care el face cu mâna lui aici, da? Pentru că aici avem o persoană care muncește singur, el acolo, ucenicul, el cu el face lucrurile din ce în ce mai frumoase. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Hai să vedem. Concluzia, temperanța. După cum am zis, pace, liniște, echilibru, vindecare. Vedem aici pentru voi. Contribuție, da? Mie îmi place să spun că și temperanța vine și cu contribuție. Eremitul și 8 de bâte. Eremitul vine cu maturitate, vine cu înțelepciune. Aș spune că pentru unii dintre voi sunt vorbe înțelepte, sfaturi înțelepte de la cineva care poate să vă ducă la acel echilibru pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi ar putea să aibă legătură cu această persoană dacă vorbim despre o relație, nu are importanță că
abia o să vă cunoașteți în următoarele luni sau deja sunteți în această relație cu persoana asta. Aici vorbim despre o comunicare o comunicare profundă la care probabil voi ați meditat destul de mult. Avem meditație și aici, avem meditație și aici. Arcana minoră și arcana majoră au aceeași, hai să spunem, într-un fel sau altul, o conotație foarte asemănătoare. Poate această persoană, această relație, să se bazeze pe o maturitate, să ajungă să se maturizeze și să se echilibreze și să se vindece tot ce a fost, tot ce am avut în trecutul nostru, fiecare dintre noi, sau ce am trăit împreună în trecutul nostru ca relație, prin comunicare matură, înțeleaptă, în care să fie pe rezolvare, pe soluții. Da? Atunci se așează în sfârșit liniștea și pacea. Ok. Pentru alții dintre voi e posibil să fie vorba despre o izolare, o distanță. Dacă vorbim despre cei singuri, e posibil să fie că poate toate aceste lucruri pe care le face persoana asta, toate detaliile atât de bine ca și cum te-ar cunoaște, ar ști ce-ți place, cum îți place, la ce oră îți place. Toate lucrurile astea poate că într-un fel sau altul nu neapărat că te sperie, dar e ca și cum, eu de-astea n-am mai simțit cam de mult. Și probabil că o să simți nevoia să te izolezi, o să simți nevoia să fugi, să pui o distanță, ca să intri echilibrat în relație. Pentru că ai toate șansele ca această persoană să te facă să te îndrăgostești de ea prin aceste eforturi pe care le face către tine. Și tu e ca și cum, da, ok, e interesant și frumos ce simt, dar înțelept pentru mine nu este să intru repede în relația asta, ci este să îmi iau pentru mine un timp ca eu să intru conștient aici în relația asta, să intru echilibrat, să nu intru cu capul vulnerabil, da? Inima vulnerabilă, nu. Și aici e posibil ca unii dintre voi să puneți o distanță pentru o perioadă de timp ca să puteți să fie cum trebuie. Și de aia e posibil pentru voi să fie aici cuvântul ăsta cu mesajul de la început cu reconsideră, poate fi decizia, da, pe care trebuie să o iei în această lună, să aibă legătură cu această situație dacă deja vă cunoașteți sau na, deja știți că există această persoană. Dar aș spune că între una și alta, tu încearcă să fii cât mai calm posibil, cât mai conectat cu tine însuți, pentru că oricum tu ai o intuiție extraordinar de mare. Meditează foarte bine, dar nu uita să te și bucuri, da? Bucură-te de procesul ăsta. Nu fi rigid. Aici te văd foarte rigid și rece. Da. Foarte interesantă etalarea voastră și frumoasă. Mi-a plăcut. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup cu mare drag și ne vedem data viitoare. Ceau!